Este deja un fapt arhic cunoscut că Ținutul Neamțului este o zonă caracterizată de mărturii grăitoare privind trecutul glorios al neamului românesc. Printre frumusețile locului și așezările pitorești ce stau sub semnul unor așezări umane impresionante, se numără cele ce datează încă din timpurile preistorice, iar județul Neamț se traduce prin spiritualitate, credință, vitejie, cărturărie și artă. Aici au existat numeroase locașuri de închinăciune, de adâncă și tainică gândire religioasă, sculptură, muzică, s-au pus bazele unor țesături și cusături remarcabile, care încântă privirile turiștilor și umplu sufletul de pace și binecuvântare. În cele mai îndepărtate zone ale pământului românesc s-a răspândit învățătura, arta și buna gospodărire a ctitoriilor voievodale și ale credincioșilor vremurilor apuse. Astfel, duhul credinței și sufletul străbun a călăuzit pe meleagurile nemțene, nume care au rămas în istorie, de la profesori universitari, ingineri, medici, sculptori, la arhitecți, arheologi, pictori, compozitori și scriitori care au prelungit negura istoriei din cele mai vechi timpuri și până în prezent. Pe firul luminos al tradiției nemțene s-a afirmat și constructorul Carol Zani, italian de origine și naturalizat prin acordarea diplomei de încetățenire. A fost cel mai mare antreprenor de construcții pe care l-a dat județul Neamț în prima jumătate a secolului al XX-lea. A lucrat în nordul Italiei ca muncitor, apoi ca maestru zidar și dispunea de temeinice cunoștințe tehnice privind rezistența materialelor de construcții și tehnologia prelucrării și folosirii acestora. A revenit în România în anul 1900 și s-a stabilit la Bicaz împreună cu alți italieni, unde a pus bazele unei echipe de muncitori constructori. Printre primele clădiri ridicate de către acesta s-au numărat Palatul Regal, reședința de vară a suveranilor României și școala primară din Tarcău, Palatul Administrativ și Gara Nouă din Piatra Neamț. Astfel, clădirea Gării din Piatra Neamț este ridicată de către constructorul italian Carol Zani. Clădirea a fost declarată monument istoric și turistic datorită arhitecturii deosebite, fiind totodată considerată una dintre cele mai frumoase 10 clădiri de gară din țară, pe lângă gările din Băile Herculane, Sinaia, Cluj-Napoca, Râmnicu Sărat, Curtea de Argeș, Iași, Arad, Vatra Dornei sau Burdujeni-Suceava. Biserica Sfântului Ioan Domnesc din Piatra Neamț este clădirea aflată tot sub numele lui Carol Zani. Este o străveche așezare omenească datată încă din vremea preistorică. Pe terasa din mijlocul amfiteatrului dintre munții care străjuiesc orașul s-a înălțat monumentul ctitorit de cel mai mare voievod al Moldovei. Astfel, între anii 1497-1498, lângă noua curte a lui Ștefan cel Mare s-a zidit mănăstirea cu hramul Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul. A fost și a rămas o clădire care a dat piept cu trecerea ireversibilă a timpului, iar printre cei care au consemnat importanța sa se numără Gheorghe Asachi, preotul Mușceleanu, episcopul Melchisedec, Pantazi Ghica, Grigore Tocilescu, dar și inginerul Balș. Biserica ctitorită de Ștefan Voievod cu hramul Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul a fost restaurată în anul 1937 de către Comisia Monumentelor Istorice. Apoi, antreprinzătorul Carol Zani i-a consolidat temelia, a înlocuit pe toți pereții pietrele și cărămizile măcinate de vechime, a desființat un pridvor nepotrivit, în locul căruia s-a zidit o platformă pentru intrarea în biserică, în capătul căreia s-a așezat ușa gotică din piatră, rămasă din peretele vechiului despărțitor al naosului de Pronaos. Tot lui Carol Zani îi este atribuită și cabana Dochia de pe muntele Ceahlău. În 1914, în luna martie, pune piatra fundamentală a casei Lalu, acum Palatul Copiilor. Proprietatea vilei Lalu a fost un proiect întocmit de Roger Bolomei, arhitectul șef al capitalei născut în Broșteni, pe Valea Bistriței. După primul război mondial, s-a stabilit în Piatra Neamț, cumpărând casa veche, fosta proprietate Constantin Dornescu de pe strada Iordan, pe care a renovat-o. Apoi, Zani, după decesul primei soții, se recăsătorește cu Elena Cristea, profesoară. Tot antreprenorul Zani a pus bazele construcției scării publice între Piața Mihail Cogălnicianu și Piața Sfântului Ioan. Antrepriza de construcții Carol Zani a ridicat clădiri pentru instituții de stat, cum sunt primării, spitale, dispensare medicale, școli sau biserici. Iar de numele său sunt legate construcțiile bisericilor din Grințieș, Dreptu, Hangu, Cut sau cartierul Preciusta din Piatra Neamț. Vorbim apoi și de primăriile din Ghigoiești, Dumbrava, Săvinești,
Because, sau școli precum Liceul de Fete, școlile normale de băieți și fete, Școala de Băieți numărul 1, azi Muzeul de Artă, Școala din Valea Vie sau Banca Națională, Poșta și clădirea Teatrul Tineretului. Așa cum îi scria Gheorghe Chirileanu fostului prefect Constantin Prâsnea la București, prin tot ce a făcut, Carol Zani va trăi în amintirea oamenilor. Tot sub egida Carol Zani se află și Muzeul de Artă Neolitică Cucuteni, ridicat între anii 1920-1930. Clădirea, în fapt, este cea mai spectaculoasă din punct de vedere arhitectonic din Piatra Neamț și a fost ridicată după un proiect al arhitectului șef Rogel Boromei. Construită pe 5 niveluri, aceasta a aparținut în perioada 1930-1948 primei bănci private din Piatra Neamț, intitulată Banca Petrodava. Ulterior, după naționalizare, a trecut în proprietatea Băncii Naționale a României până în anul 2004, când a fost inclusă în domeniul public al județului Neamț, iar din anul următor a devenit muzeu. Urmează apoi Biserica Sfântul Nicolae de pe strada Obor numărul 1 din Piatra Neamț, construită din zidărie de piatră în plan treflat, cu sânuri laterale ușor proeminente, fără compartimentarea tradițională și consolidată în 1934 de constructorul Carol Zani. Vom aminti în cele ce urmează de Biserica Adormirea Maicii Domnului Pregesta, ale cărei planuri ale lucrării s-au făcut de arhitecții Bolomei și Dorț, iar execuția acesteia a stat sub numele aceluiași Carol Zani. Însă, conducerea întregii lucrări a aparținut preotului Constantin Mătasă. În anul 1960 a fost fondată prima colecție de artă în cadrul Muzeului de Arheologie Neamț. Abia în 1980, această colecție devine Muzeul de Artă Piatra Neamț și funcționează ca instituție separată de Complexul Muzeal Județean Neamț. Clădirea în care se află muzeul a fost construită în anul 1930, tot de către italianul Zani. Teatrul Tineretului a fost construit între anii 1929-1947 și proiectat de către arhitectul Dorț. Teatrul Tineretului a fost construit între anii 1929-1947 și proiectat de către arhitectul Droz. Clădirea teatrului a fost inițial închiriată, după care în 1957 a fost reamenajată și redată scopului ei inițial. Așa cum am amintit pe parcursul întregului material, aproape toate clădirile reprezentative pentru Piatra Neamț, începând cu Muzeul de Istorie, școlile normale, Liceul Forestier și terminând cu Casa Lalu, Vila Eliza Măcărescu, Jandarmeria, Casa Tomulescu, Banca Petrodava, Poșta sau Gara, s-au ridicat cu piatră zidită de Carol Zani, constructor italian stabilit la Piatra Neamț după primul război mondial.